Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru miercuri 27 mai. Este o zi în continuare în care atenția tuturor va fi îndreptată asupra relațiilor, doar că pare o zi ceva mai liniștită. Uite, miercuri, de asemenea, este o zi bună să comunicăm, este o zi bună să punem întrebări, da? De ce nu funcționează, ce nu se întâmplă. De asemenea, să știți că poate să fie și o zi de miercuri, în care, uite, suntem în Marea Preoteasă și faetonul. E o zi despre informații, despre drum, despre direcție și e o zi în care, uite, e bine să ne informăm în ce direcție vrem să mergem. E bine să ne informăm încotro anume se îndreaptă o situație. De asemenea, poate să fie și o zi de miercuri în care aflăm tot felul de vești, pot fi tot felul de întâlniri, evenimente la care participăm, dar în general să știți că este o zi ușor aglomerată, în ce sens vom interacționa cu mulți oameni. Da? Iar energia generală este îndrăgostiții. Din nou este o zi cu alegeri și este o zi în care ni se cere foarte clar să vedem ce anume este important în viața noastră. Da? Ce anume e pe sufletul nostru și tot ziua asta de miercuri să știți că poate să vină și cu un aer așa mai adolescentin. Da? Acum, pentru fiecare zodie în parte o să vedeți că este diferit, pentru fiecare zodie în parte se activează energia asta pe undeva, mai ales că în a doua parte a zilei vom asista, da, și la momente mai tensionate. Prima parte a zilei e cu soare așa, cu liniște și pace în viața fiecăruia, se discută, se analizează, doar că undeva spre seară emoțiile o pot lua razna și mai mult decât atât, fiecare, știu eu, poate ar fi bine să mai lase în trecut anumite idei, anumite reguli, anumite legi după care funcționa. Există o predispoziție undeva spre seară să exagerăm, da? Și știu eu, poate chiar să reacționăm într-un anumit mod dacă nu ne simțim aleși, iubiți, apreciați, respectați. Se activează o rană, da, undeva spre seară, însă eu zic că totuși e o zi în care lucrurile se pot rezolva, mai ales că e ziua lui Mercur. Mercur e în Gemeni, se simte foarte bine acolo și eu zic că ne ajută, mai ales dacă suntem deschiși, să ne informăm, să discutăm, dar, repet, pe un ton așa mai calm. Acum, energiile care sunt pe cer, să știți că în continuare se simt foarte intens și se vor mai simți. Doar că, repet, prima parte a zilei de miercuri e mai liniștită, da? O să discutăm exact pentru fiecare zodie în parte cam de unde vine soluția, de unde vine încurcătura și ce anume e bine de făcut ca să iasă bine din povestea respectivă. Așa că vă invit pe aplicație, în special, da, pe aplicație, pe site, știu că este o problemă acolo cu partea de reclame, intrați pe aplicație, dacă n-ați instalat-o, vă invit să o instalați, iar cei care o aveți deja instalată, vedeți că trebuie să o actualizați ca să aveți varianta nouă. Da? Intrați în Google Play sau în App Store, scrieți numele aplicației și vă apare acolo o actualizare și apăsați pe butonul actualizați și puteți să vedeți previziunile zilnice și tot ce mai e pe acolo. Da? Aveți link și în primul comentariu, am făcut și un video prin care vă explic tuturor unde anume să căutați informațiile respective și de asemenea reamintesc să fiți atenți la conturile false care sunt făcute cu numele meu, eu tot le prind, le postez, dacă voi mă ajutați să le raportăm împreună, că dacă le raportez eu singură nu dispar, e ok, da, vreau să mă ocup și de partea asta în următoarea perioadă și stați aproape că previziunile pentru iunie sunt pe val, da, urmează să apară, să știți că urmează o lună iunie sub semnul turnului, deci o lună în care lucrurile se mai pot zdruncina așa pentru fiecare în parte. Dar, momentan, da, săptămâna aceasta în continuare mai suntem cu mici mari blocaje, cu tot felul de atașamente din astea posesive, da, și tot felul de obiceiuri, zic eu, care nu ne fac bine. Uitasem de cartea oracol. Acum, cei care ați rămas până la final, vedeți și cartea oracol, cei care nu, asta este. Bun. Și acestea fiind spuse, uite, avem aici iubire spirituală, da? Deci poate să fie și o zi de miercuri în care ni se cere să ne ascultăm și partea aceasta de suflet, da? Apoi avem pericol, frică, război, situații tensionate, iar apoi avem romantismul este în aer. Acum să știți că da, e despre relații în ziua de miercuri, acolo sunt discuții, acolo sunt mici mari conflicte, că de joi încolo se schimbă energia, însă la baza pachetului avem luna, da? Schimbări în viața ta.
Ei, da, este o perioadă de schimbări, anumite lucruri se blochează, anumite lucruri se pot repara, însă eu cred că până la urmă este o zi de miercuri în care reușim să ajungem la un numitor comun și de ce nu să începem să conștientizăm, știu eu, că lucrurile se schimbă în permanență și că viața în general e ca un roller coaster, sus, jos și atunci tocmai asta e frumusețea ei. Da? Hai să vedem exact ce se întâmplă pentru fiecare zodie, pentru că, repet, pentru fiecare zodie ajutorul în ziua de miercuri vine dintr-o direcție, furtuna vine din altă direcție. O să discutăm exact, așa că vă invit pe aplicație în mod special. Acolo o puteți instala gratuit, puteți să vedeți gratuit, nu vă trebuie cont, e foarte simplu. Intrați în Google Play, Magazine Play sau App Store, depinde ce telefon aveți, și căutați aplicația Cristina Zurba și o instalați sau o actualizați. Cei care o aveți deja, actualizați-o, da? Pentru că în varianta nouă aveți acces și la aceste previziuni. Cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă aștept cu drag pe aplicație. Da? Aveți link în primul comentariu și făcut un video prin care vă arăt cum anume să o instalați sau să o actualizați. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o zi de miercuri cât mai frumoasă.